Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut până multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats. Oh baby, we are so back. Bum, suntem live, seara de cripto, episodul 82, sezonul 7, magie, vrăjitorie, vin datele pe șomaj. Primele date economice importante pentru 2025 sunt aici. Șomajul din SUA și desigur non-farm payrolls. Câte locuri de muncă s-au adăugat în economia SUA? Foarte important. Vom discuta imediat care sunt așteptările mele. V-am pregătit un grafic ca de fiecare dată pe aceste momente de piață. Desigur și așteptărilor băncilor mari din SUA pentru această raportare. Din nou, ar trebui să știți ce ar trebui să vedem în momentul de față în materie de raportare sau ce am vrea să vedem în momentul de față. Dacă știți ce am vrea să vedem, lăsați pe chat și vă explic imediat de ce am vrea să vedem sus sau jos sau șomajul astăzi. Ei bine, am vrea să-l vedem în sus, dar nu prea sus, fie la 4,2, fie la 4,3. Nu mai mult de atât, adică dacă vine 4,4, dacă vine 4,5, deja intrăm în zone de recesiune, dar dacă el coboară gen 4,1, 4 din nou este negativ. De ce? Pentru că ați văzut yieldurile de la obligațiuni au urcat foarte, foarte puternic. De ce? Pieței e frică în momentul de față de inflație. Asta e frica majoră a analiștilor, asta e frica majoră a pieței și asta se vede destul de clar. Am văzut câte joburi au fost deschise mai mult decât era
era așteptat. Din nou dă o senzație de urcare în partea economică, ceea ce nu este grozav pentru dobânzile de referință, deoarece dacă Jerome vede că șomajul scade, desigur trebuie să vedem și inflația săptămâna viitoare, dacă ea vine în urcare, atunci șansele sunt destul de mici ca Jerome să mai taie, poate, nu știu, ianuarie clar va face pauză, apoi februarie va fi lună de pauză, nu vom avea FOMC-ul, martie, posibil să zic că nu tem nici în martie sau lucrurile nu arată grozav. Deci vreau să dăm șomajul în sus, dar nu prea sus, sau la 4,2. 4,1 eu zic că e problematic, sub 4 sau 4 e dezastros în momentul de față, în momentul ăsta în care ne aflăm în piață. Știrile pozitive, da, sunt știri negative în momentul ăsta, având în vedere că economia este hot. Și nu avem nevoie în momentul de față ca lucrurile să vină pozitiv aici pentru dobânzi, deoarece acolo este cheia, la dobânzi, pentru performanțele piețelor în general. Acum, nici dobânzile să nu fie tăiată prea mult sau să nu urce prea mult. Din nou un echilibru și acolo, dar acum la 4,5 dobândă vrem să o ducem mai jos, nu? E mult prea sus, a zis asta și Trump, pentru a putea continua acest rally. Ok? Bun. Imediat intrăm în forță și vă arăt în 10 minute, 9-10 minute vom vedea aceste raportări financiare, primele pe 2025 importante, vom avea și săptămâna viitoare, desigur, inflația. Ce se va întâmpla cu Bitcoin, din punctul meu de vedere, ar putea fi o șansă de a avea săptămâna viitoare să formăm un bată pentru Bitcoin, nu săptămâna asta, vom că probabil nu vom merge mai jos, Bitcoin a testat 91.000, consider că nici acolo nu este bată, nu, da, discutăm imediat despre asta, vedem ce impact ar putea fi pe BTC. Vă salut pe toți! Lăsați un comentariu, rupeți aici butonul de like, dați share la prieteni, să ducem live-ul ăsta destul de sus, deja peste 1000 de persoane aici așteaptă, să vedem ce se întâmplă pe aceste date financiare, deoarece sunt importante. În sfârșit ne-am întors la importanța datelor financiare după o perioadă în care n-au mai fost atât de relevante, cred că vor fi din ce în ce mai relevante, mai ales în următoarele 3 luni de zile. Bun, salutare, hai cu 4,2, asta vrem în așteptare. Și non-farm payroll-ul nici el să nu fie prea sus. Așteptarea cred că e 155-160 de mii. Nu vrem mai sus de atât. Înseamnă că economia duduie și înseamnă că Jerome Powell a tăiat prea devreme. Adică a tăiat prea devreme. Și asta, în momentul de față, asta crede piața. Piața crede că Jerome a tăiat prea devreme sau prea mult alea 100 de puncte de bază pe care le-a tăiat. Asta crede. Eu cred că nu. Cred că Jerome a avut dreptate și rămâne de văzut. Desigur, cred că inflația va rămâne sub control și desigur șomajul ușor va urca. Dar nu la această citire. Mai aștept la această citire șomajul 4,2, poate 4,3, sperăm poate 4,1. Nu mă aștept ca șomajul să urce prea mult la această citire. Nu mă aștept. Bun. Deci apăsați like-ul și imediat mergem mai să vedem și ce s-ar putea întâmpla cu reacția piețelor și desigur reacția Bitcoin în general. Bun, hai să începem rapid, deoarece nu mai avem mult, mai avem vreo 8 minute aici. Începem și ne uităm aici pe rata șomajului și schimbarea prețului Bitcoin în 2025. Desigur putem să observăm din ianuarie 2024 până în ianuarie 2025. Avem un an de date aici, aproape, dacă luăm și citirea de azi. Aproape un an, aproape 12 luni de date pe care le-am putea vedea aici. Ce observăm? Observăm așa, observăm niște scenarii. Totuși, dacă e să ne uităm în trecut, putem să vedem că Bitcoin a luat corecții destul de mari aici, în zona asta, în care șomajul era un pic în urcare. Vedem 4, 4,1, 4,3 și aici pe august 2 a luat o corecție mare, dar desigur aici a fost și alte lucruri. Știți foarte bine ce s-a întâmplat în august, în care piețele financiare și ele erau destul de mult în declin. Ok, bun. Apoi am văzut septembrie 4,2 un pic în scădere aici, 4,1, 4,2, s-a mai stabilizat, chiar am avut o urcare aici în octombrie pe raportarea asta 2,19, apoi 4,1 în minus 1,10 în noiembrie și apoi decembrie raportarea de 4,2. Pare că îi place cât de cât pieței șomajul 4,2, 4,1, 4,3. Pare că în zona asta îi place, după cum se poate observa aici. Acum, pentru această citire avem 3 scenarii în momentul de față. Scenariul ar fi, desigur, 4,2 în așteptare, care ar fi undeva o urcare de 1,8%, astea sunt mediane, adică luați-le ca atare. O urcare de 1,8% pe Bitcoin pe această mutare neutră, să zicem așa, pentru șomaj, așteptăm săptămâna viitoare să vedem. Dar chiar dacă urcă Bitcoin în zona asta, totuși, cred că până săptămâna viitoare va da înapoi. Ok? Bun, acum, dacă vedem 4,3,
ceea ce nu aștept să vedem 4,3, din ce am observat din datele pe care le-am analizat, nu cred că vedem peste 4,2. Acum sper să mă înșel, Doamne ajută să vină peste 4,3, deoarece în scenariul ăsta ar fi bullish și am putea vedea o urcare de 2,5%, poate chiar mai mult în materie de Bitcoin. Dar și acolo, dacă urcă, cred că zona de 97.500-98 de mii va fi greu de spart pentru Bitcoin sau mai sus de atât până săptămâna viitoare. Chiar dacă urcă spre nivelul acum 4,3, tot mă aștept să corecteze după. Acum, dacă vedem 4,1, ăsta ar fi un scenariu negativ. Acum, nu neapărat 4,1, 4,1, depinde și de non-farm payrolls aici, desigur, la această citire de 4,1. De exemplu, dacă vine un 4,1 cu non-farm payrolls peste 160 de mii, bubuială, îți dai seama, da, probabil vom vedea minus 5% pentru Bitcoin sau minus 4%, care ar putea duce prețul spre 90 de mii, 250, la un 4,2 puteți să observăm aici 96.710, iar la un 4,3, 97.375 în cel mai bun scenariu pentru BTC. Ce se va întâmpla? Cred că vom vedea 4,2, poate o reacție un pic bullish pentru Bitcoin ulterior, dar mă aștept ca această urcare, dacă vedem 4,2, să nu fie trăită lung pentru BTC. Desigur ne mai uităm și la non-farm payrolls, să vedem ce se întâmplă acolo. Bun, deci asta e graficul pe care oricum îl pregătesc de fiecare dată pentru cei de Patreon cu vreo 3, 4, 5 ore înainte și explicată fiecare chestie. Astea vor fi oricum făcute la fiecare citire. Bun, mergem mai departe, vedem ce zic băncile. Asta e opinia mea, vedem ce opinie au băncile aici mari din SUA, important, nu? Să ne uităm să vedem ce zic și ele, de cele mai multe ori greșesc, dar hai să vedem. Ne uităm imediat. 2 secunde să găsesc eu ce trebuie aici și imediat vă pun aici poza și ne uităm împreună. Mai avem 4 minute, de ce bine. Bun. Bun, deci dacă ne uităm aici, avem non-farm payrolls-ul aici și rata șomajului aici, în zona asta. Putem să vedem mediana 165.000. N-aș vrea să-l văd totuși peste 160-165.000 non-farm payrolls-ul. Acum, la care sunt așteptările pieței? Citigroup, de exemplu, mi se pare cel mai bearish în materie de șomaj, care dă un 4,4 aici, Citigroup, care ar fi... Nu știu, citirea asta de 4,4 cred că din nou ar speria piața. Ce ar fi perfect pentru piețe? 4,3 ar fi perfect pentru piețe în momentul de față, nu 4,4. Mi se pare deja că intri într-un scenariu de recesiune sau în tren drept spre el, ceea ce nu e grozav. Uite, Goldman Sachs a dat aici 4,3. Putem să vedem că 125.000. Da, ar fi un scenariu cât de decent aici pentru piață, deoarece asta cumulat cu o inflație în jos, adică un 4,3, 4,4, cu o inflație în cădere, Jerome Powell taie și luna asta, oricum Trump deja a pus presiune pe el. Bun, Standard Chartered, aici avem 4,3, Capital Economics zice 4,2, Deutsche Bank 4,3, Morgan Stanley 4,3, Santander 4,2. Nu prea dă nimeni 4,1, foarte interesant aici, multe dau 4,2, 4,2, putem să vedem UBS. Pare că, cine știe, uite, Goldman Sachs dă 4,3, dar știm că ăștia nu prea au dreptate de obicei. Voi ce credeți că se va întâmpla aici? Eu cred că vom da 4,2, acum dacă vine 4,3 ar fi bun în contextul în care săptămâna viitoare, desigur, inflația ar rămâne sub control, adică ar pica. Discutăm imediat, 1278 de persoane pe acest live, 3 minute până la rezultate, apăsați butonul de like și desigur vom analiza și piețele. Probabil vom sta până la deschiderea bursei americane, rămâne de văzut dacă există interes. Bursa americană se va deschide sigur la ora 4:30, ora României. Bun. Soft landing. Momentan vedem, soft landing-ul este pe masă clar, dar trebuie un pic lucrurile să așeze în materie de soft landing. Soft landing-ul nu poate să vină cu un șomaj peste 4,55, adică n-are cum, trebuie să vină cu un șomaj care să stea în zona asta, iar inflația să pice. Asta vrem. Ați văzut bonzurile și poate ne uităm un pic înainte. A urcat foarte, foarte tare și aici vor fi mutări astăzi. Clar vor fi mutări pe Treasury Bonds. Noi am mai discutat despre Treasury Bonds. Dacă ne uităm pe US10 și pe US2, pare că sunt în urcare. Ce așteaptă aici? Ce rezultate așteaptă având în vedere că sunt în urcare? Așteaptă că piața muncii să rămână încă hot, adică să nu crească șomajul prea mult și joburile să adauge în continuare. Asta ne zice, iar dacă ne uităm la TLT, vă explicam, da, un mic bounce aici e spre bottom, dar ar mai putea avea un pic aici de îndurat. Dar mutările vor fi mari.
eu zic că astea vor pune cel mai probabil topul, US2 și US10 probabil în Q1, la fel cu DXY. Eu cel puțin rămân la această impresie, rămân la impresia că piața greșește și inflația nu este aici să urce prea grozav. Este doar o reacție de moment a pieței. Bun, dar acum vedem. Desigur, asta e opinia mea, opinia analiștilor, o știți, e alta, că inflația vine să ridică, ne sparge în 2, 3, 5, 9. Bun, imediat. O să rămânem pe Bitcoin, hai să vedem ce se întâmplă. Dacă aveți șomajul, dacă aveți datele, puteți să le spuneți aici. Bitcoin putem merge pe time frame-uri mai mici, gen pe 1 minut. Hai să ne uităm dacă o să aibă vreo reacție. Probabil da, momentan pică aici un pic. Dar să ne uităm BTC, USD. Ne uităm rapid pe Coinbase. Bun, care are mai mult volum. No, și un pic pică. Pică, mai avem un pic. Un poco. Bun. Daniel Drăghea, mersi că ai dat pledge. De fapt ai schimbat pe Patreon membership-ul. Pare că vedem cădere. Imediat cum avem datele. Ui, ce s-a întâmplat aici? Ce date au fost? Asta se duce. Bun, ce date au fost? Ia să ne uităm aici. 2 secunde. Payrolls, 256.000 pe payrolls, mama mia, 256.000 versus așteptarea 265, oi, și șomajul imediat, vedem aici, imediat ne uităm la șomaj. 4,1. No good, sir. No good. Reacția, da, normală aici. Normală reacția după asta. Adică, da, v-am zis că nu vedem un șomaj mai mare de 4,2. Acum, a venit 4,1, ceea ce nu este grozav și vedem dildourile aici, ceea ce făcea sens ce v-am zis. Nu vrem șomajul bun? Nu vrem șomajul bun. Se duce, da. Se duce, 4,1 se duce. Vedem unde se oprește. Asta e întrebarea. Avem nevoie aici de ceva interesant, un shot de ghimbir, ceva, nu știu, că e groasă un pic. E un pic groasă momentan. Da, vedem că a făcut bounce între timp. Bun, vedem că a făcut bounce aici. În momentul de față e prea devreme, trebuie să așteptăm un pic să vedem mutarea. Mutare așteptată, 93.000. Acum dacă ne întoarcem aici, mutarea așteptată pe un 4,1 cu non-farm payrolls în zona de 256.000. E o mutare așteptată reală de minus 5% ulterior aici în materie de Bitcoin, dar vedem, se joacă aici, se joacă, bun, se joacă. Bun, 83.000, băgați pastile repede, exact, băgați pastile. Da, 4,1, hai că nu e chiar bau atât de rău, dar ce e rău sunt non-farm payrolls care vin la 256.000. Deci economia americană, e tată, 256.000 de locuri de muncă adăugate și 4,1 pe șomaj, grozav. Acum, ce ne poate pune pirostria e săptămâna viitoare. Ar fi bune aceste raportări dacă săptămâna viitoare inflația ar zice în jos, adică ar zice nu urcă inflația. Ar fi raportări bune și te-ai putea aștepta la soft landing, dar ce crește probabilitatea? Tăierile de dobândă. A venit Trump și a zis, da, Jerome Powell să taie dobânzile. Păi cum să le tai, mă, când vezi economia duduie, când șomajul este acolo? N-are cum, trebuie să aibă acolo niște date ca să poată să taie mai departe. E destul de clar că nu. Ce s-a întâmplat cu bonzurile? Nu știu, ia să vedem. Vedem ce se întâmplă cu treasury bonds aici. Oi, de asta ziceam că mai e aici pe treasury bonds. A băgat, îți dai seama că astea au bubuit imediat în sus, având în vedere că se așteaptă și la mai mare inflație, având în vedere lucrurile aici, iar TLT-ul desigur o să ia un mare dump și o să meargă ușor spre regiunea asta. Vedem că în pre-market e undeva la 85-18, dar probabil o să meargă spre zonele astea de aici mai degrabă. Ce e bine că US2-ul totuși urcă mai mult aici. De ce este bine? Că US2 urcă mai repede în zona asta, pentru că avem acel dezechilibru aici, care el nu trebuie să continue. Bun, care e interpretarea? 4,1, 256. Momentan facem, să zicem așa, până săptămâna viitoare, nu știm exact, dar momentan raportarea ar duce la inflație mai mare și ar duce la nu mai tăia dobânda. Acum, dacă inflația săptămâna viitoare, și imediat discutăm care e așteptarea pe inflație, vine în cădere, atunci poți să te gândești la un
soft landing real. Adică Jerome zice, bă, piața muncii am readus-o pe linia de plutire 4,1, știi că e așa mai sus, 4,3, whatever, dar ăștia mult mai sus dacă te uitai la proiecțiile economice. Acum, zice Jerome, da, am adus-o pe linia de plutire, este ok, inflația este în cădere în continuare, e în regulă, mergem spre soft landing, dar dacă inflația urcă, atunci e problema, de fapt. Atunci problema, hai să ne uităm pe săptămâna viitoare. Ia vedem ce s-a mai întâmplat aici. Deci avem non-farm payrolls unemployment rate, average hourly earnings. Avem undeva, era 0,3 actual, previous 0,4, consensus 0,3. Aici nimic ieșit din comun. Average hourly earnings year over year 3,9 actual, consensul era la 4. Da, un pic sub, dar nimic wow aici. Mai vedem și Michigan Consumer Sentiment undeva pe la ora 6 ora României, cred. Da, undeva la ora 6 ora României sau nu, 5 ora României. Având în vedere că deja ești 3:30 aici. 5 ora României, vedem și Michigan Consumer Sentiment, dar nu cred că va avea un impact atât de mare în momentul de față. Ok, bun. Deci ne trebuie inflația. Dacă la inflație, atunci Bitcoin desigur va sparge 90.000 sau ce mai jos dacă inflația urcă. Inflația săptămâna viitoare, miercuri, o să avem live după inflație săptămâna viitoare, miercuri. Dacă ne uităm aici, unde? Aici, bun. Corul ne trebuie. Corul 3,3, forecastul la 3,3. Deci trebuie să rămână la 3,3. Dacă îi urcă aici corul, am pus-o. Deci corul mi se pare cum cel mai important. Deci ăsta trebuie să rămână 3,3 sau sub. Săptămâna viitoare e critică treaba. Bun, dacă mai vedem aici inflația normală 2,7 data trecută, 2,9 în forecast. Trebuie să fie măcar în forecast. N-are ce căuta peste 3 data asta. Adică n-are ce căuta. 2,7, 2,8, 2,9. Ok. Mai sus de atât, problemă. Ok, problemă. Și atunci ai putea să te gândești la BTC. Dacă mergem aici la BTC, bun, rapid, 93,7 în momentul de față pentru Bitcoin. Momentan, reacția așteptată cât de cât spre regiunea de jos aici pentru Bitcoin și ne uităm imediat, având în vedere citirea pe care am văzut-o. Acum vedem cum se deschide și bursa aici, ne uităm și pe futures imediat. A avut un mic bounce, dar nu știu, acest volum destul de mare. Nu știu dacă s-a terminat mutarea aici în materie de Bitcoin, având în vedere acele știri. Dacă era 4,2, probabil mutarea era în zona superioară, undeva aici. 96, 97 în range-ul ăsta, dacă era un 4,2, 4,3. Dar nu, ar trebui să raportăm la 4,1. Acum, desigur, raportarea pe decembrie aici, că ne uităm întotdeauna cu o lună în urmă, vedem ce se întâmplă pe ianuarie. Dar Trump trebuie să înțeleagă anumite lucruri, că nu poți să scazi dobânda și ne uităm imediat pe CME Group aici. Având în vedere că inflația este mare. Asta Trump a zis, inflația este mare, ratele dobânzii sunt mari. Da, păi și piața muncii este hot. Ce faci? Tai dobânda când inflația urcă? Adică pe care o salvezi, știi? Adică tai dobânda, inflația urcă. Pe care o salvezi, știi? Bun, hai să ne uităm aici. Deci avem acum 93,1, nu știu dacă e price in sau nu, pentru a rămâne la același nivel în ianuarie și probabil se va întâmpla aici, rămânerea la același nivel în ianuarie. Deci bearish aici, bearish. Hai să ne uităm ce face DXY, mi-e și frică să mă uit la el, adică mi-e frică să mă uit la DXY. Dacă ne uităm aici pe Forex un pic, unde e? Where is the DXY? Da, urcă. Asta am făcut moon aici. Făcut moon în regiunea asta 109, aproape de 110. Asta n-are ce căuta aici. Deci na, Trump are niște chestii de pus la punct în materie de dolar, în materie de dobânzi, în materie de inflație, în materie... Adică n-are cum să zică doar așa din gură fără niciun fel de backing. Dar din nou, îmi păstrez ideea, dacă mă întrebați dacă mai îmi păstrez ideea că inflația va rămâne relevantă, nu. Poate să aibă o urcare, am mai și explicat. 3,5 în următoarele luni poate, dar nu cred că inflația va avea o ridicare prea mare. Cred că aceste numere pe șomaj sunt normale venind de anul viitor, 4,2 încât era așteptarea aici pe șomaj. Cred că șomajul totuși va crește în următoarele luni, inflația va pica, bonzurile, yield-ul bonzurilor vor avea top și atunci probabil piețele își vor reveni. Când? Probabil februarie, martie, aprilie în regiunea respectivă. Până atunci nu sunt așteptări mari decât de formațiuni de subsol. Trebuie întâi să punem topul aici pe bonzuri pentru a putea vedea
piața că se rebalansează și desigur trebuie să vedem dolarul găsește un top, ceea ce aici e zona de top pentru el. Mai sus de atât intri în zone destul de nasoale, adică trebuie să faci ceva cu dolarul aici, nu poți să-l las să ducă, că intri în zone de recesiune și forțezi recesiunea aici imediat, pentru dacă dolarul urcă peste regiunea asta, dacă vezi pe urmă că inflația se ridică, dacă vezi că inflația se ridică și apoi șomajul se ridică, adică sunt chestii de nuanță aici, dar din nou nu le cred. Nu cred că se forțează neapărat partea aia de recesiune gravă. Nu cred. Cred că este o perioadă de tranziție în momentul de față, tranziție și dintre 2024-2025, dar și de tranziție de partea guvernamentală, că vine Trump pe 20, nu? Și pare că ăștia încearcă să-i pună bețe în roate cu orice posibil. Ați văzut că s-au mutat și niște bitcoin. DOJ-ul, Departamentul de Justiție al SUA, acum poate să și vândă bitcoinul respectiv, fix acum înainte să vină de să fac niște mutări acum înainte, care piețele nu vrei să ai incertitudine, vezi acum că piața economică este hot, piața muncii este hot, vezi că totul este hot, te gândești, mamă, vine inflația, știi? Bun, deci consider aici în continuare că DXY este spre un top, sper să nu mă înșel, pot să mă înșel, îți dai seama, pot să mă înșel, dar în trecut nu m-am înșelat, acum nu înseamnă că dacă în trecut am avut dreptate, de data asta se va întâmpla exact la fel, dar cred că da, cred că este spre o zonă de top, cred că bonzurile aici, vă ziceam că da, bonzurile ți arată și vorbeam pe live-ul precedent că șomajul nu va veni peste 4,2 aici, ok? Nu va veni, pentru că ăsta încă mai are să meargă în range-ul ăsta de aici, având în vedere că TLT-ul încă nu ți-a pus bottom-ul, dublu subsolul pe care noi am vorbit de, cred că un an de zile de când ăsta era aici, vă ziceam, nu mi se pare încă, când ăsta punea primul subsol, aici toată lumea se panica pe această urcare, bă, nu mi se pare că e zona de recesiune până când ăsta nu face dublu subsol și apoi îmi urcă peste 102-108. Momentan suntem în range-ul de dublu subsol, probabil în următoarea perioadă se va întâmpla, odată ce TLT-ul ajunge spre nivelul de 82-80, atunci ne putem gândi și la un top pe partea asta de yield-uri de 10 și de 2. Și atunci ne putem gândi că piețele își vor reveni, mai ales intermediar. Acum, dacă TLT-ul pune bottom aici și urcă, e bullish pentru piețe, ok? E bullish pentru piețe, cum a fost și perioada asta de aici. Poți să observi din octombrie 2023 până în regiunea asta de aici, din decembrie 2023, cum a fost mai până în septembrie regiunea asta de aici, când a făcut un big top în regiunea asta și au început din nou yield-urile pe bonduri să urce, nasol, ok? Nasol. Bun, din nou, vrem să vedem bottom aici, vrem să vedem urcarea aici, dar urcarea asta n-are ce căuta peste nivel ăsta, doar ce odată ce urci peste nivelul ăsta, asta e partea bună, că piețele își revin pe o mutare de genul ăsta, dar ulterior dacă urcă peste nivelul ăsta intri în sfera de recesiune și atunci ai un crash economic, similar cum s-a întâmplat și în perioadele precedente, dacă nu putem să vedem aici 2006-2007 dublu bottom, urcare peste regiunea asta, uite cât de bună a fost perioada asta, eram încă în urcare aici, apoi odată ce am urcat peste 100 s-a dus naiba și am intrat în recesiune, s-a dus aici, se poate vedea, s-a dus în 123. Ok, bun, deci da, recesiunea pare că e pe vine, numai că e la distanță din punctul meu de vedere, decât probabil un an, probabil 9 luni, probabil cine știe mai mult. Încă nu văd să se structureze așa. Mai sunt anumite chestii aici de nuanță care trebuie să se întâmple înainte să vedem acel mai mare crash, să zicem, nu cel mai mare din istorie, dar un crash economic care vine de mai multe ori. Ok, bun. Ne uităm și pe piețe imediat, aveți puțină răbdare, ne uităm aici. Deci teoria rămâne în materie de Bitcoin, că bottom-ul nu este aici și am pus ieri pe Twitter această poză, dacă putem să ne uităm, acest grafic aici. Asta mă aștept de la BTC, în continuare, de aici, din decembrie, asta era scenariul, că avem lucruri neterminate aici pentru BTC în regiunea asta, că vă place, că nu vă place, asta e analiza și ea continuă, așa cum o cred eu și cum cred eu că se va întâmpla din punct de vedere al probabilităților și după cum văd datele economice, ar putea fi aici bottom între 10 și 20, e astăzi bottom pe BTC improbabil, deoarece am văzut economia, am văzut datele pe șomaj foarte puternice în momentul de față, ceea ce nu asta vrei să vezi în contextul în care vrei rate mai scăzute, ok? Bun, ar putea fi între 10 și 20, da, din punctul meu de vedere aici, poate pe 15 ianuarie am putea vedea o formațiune de bottom, poate săptămâna viitoare dacă inflația vine în 2,9, vine în 2,8, vine în 3, să ai o sperietură și Bitcoin să-ți testeze regiunea asta de aici și apoi în raportarea din februarie să-ți dai de fapt seama că șomajul urcă, adică pentru luna ianuarie, raportarea din februarie, să-ți dai seama că șomajul urcă
urcă, să-mi spune dacă face sens, șomajul urcă la 4,2, poate 4,3 în ianuarie pe citirea din februarie, să-ți dai seama că inflația pică înapoi sub 3 sau se duce, nu știu, ai așteptare la 3, se duce la 2,8, corul pică și el și atunci să-ți dai seama că de fapt n-ai avut dreptate și lucrurile de fapt sunt invers, iar Jerome Powell a avut dreptate și atunci lucrurile ar putea să formeze un bottom și să-și revină destul de puternic cu o îmbinare între dobânzi, yield dobânzilor care pune un top destul de frumos, cu TLT-ul care pune un bottom și atunci ai putea să ai 6 luni de zile foarte, foarte bune mai departe pentru piețe cu noi all-time highs, ok? Bun. Deci asta, nu știu, face sens pentru voi, nu face, putem să spuneți, bă, eu nu cred asta, nu e niciun fel de problemă, putem avea opinii diferite, împărțite, vedem care până la urmă e cea relevantă, dar din punctul meu de vedere are sens toată povestea asta, din punct de vedere economic, din punct de vedere geopolitic, din punct de vedere strategic, din punct de vedere al piețelor. Are sens. Bun. Se poate evita și recesiunea a mai fost evitată? Da, clar, îți dai seama, dar unele lucruri câteodată nu le poți evita, adică pui bandajul până când, știi, adică n-ai cum, trebuie la un moment dat să vină. Trump, am zis, când va veni, va face orice posibil, dacă piețele vor pica, să le ridice și mai sus, dacă cumva vedem un crash economic în prima parte a anului, probabil Trump va da drumul la printat, îl va forța pe cineva într-un fel sau altul să dea drumul la printat, să taie dobânzile, nu? Într-un fel sau altul, da. Din punctul meu de vedere, cum ar putea să-l forțeze? Păi, odată ce vine să ridice șomajul, dar nu prea sus, știi, că pe urmă e nasol, să ridice prin Elon are departamentul la Doge, care poate să facă anumite chestii ca un câine să muște, dacă mușcă prea tare, pe urmă e nasol, știi, adică trebuie să ai o balanță acolo, ceea ce nu văd momentan în materie de administrația Trump din momentul de față, pare că au venit cu niște idei ieșite din comun și asta a deranjat un pic piețele, pe care nu le-am văzut în campania electorală, că n-am văzut asta, vrem Groenlanda să o cumpărăm. De ce vor să cumpere Groenlanda? Pentru că e un teritoriu cu multe resurse. Știm că acolo e multă gheață, da? La un moment dat, poate cine știe, se va topi gheața aia, nu? Pe care e în Groenlanda în momentul de față și atunci o să ai și mai multe resurse decât are insula aia în momentul de față. Deci e vorba de resurse în zona respectivă, ok? Toată planeta, marile puteri se bat pe resurse în continuare. La fel, anul Panama și Golful Mexic, toate astea sunt puncte strategice, nu? Pentru SUA ca să devină din nou o forță planetară, că SUA pierde puterea în momentul de față, știi? Asta e problema majoră. Bun, hai să vedem aici. Lăsați comentarii, cum vedeți voi această citire? Desigur pare bearish momentan, cu toate că Bitcoin e pe verde aici, dar era un scenariu negativ și mai negativ, desigur ar fi fost sub 4,1, da? Cam asta. De obicei, să zicem așa, raportarea neutră bearish, mai mult spre bearish din punct de vedere al non-farm payrolls, care au venit de naiba, au venit 200 și ceva de mii de non-farm payrolls, e incredibil. Bun. Da, sunt asta de acord cu tine, nu se rentează să câștigi 85k. Bun. Ce părere aveți despre raportarea asta pe șomaj? Că nu sunt singur aici, trebuie să analizăm cu toată lumea. Ce părere aveți voi despre ea? Era așteptat din punctul meu de vedere să nu urce peste 4,3, eu am zis 4,2, a venit 4,1 și ar un pic mai bearish decât era așteptat inițial, dar selling pressure-ul pe Bitcoin probabil nu se va termina, chiar dacă Bitcoin probabil va testa regiunea asta. Aici, în scenariul ăsta, greșesc doar dacă, desigur, Bitcoin urcă din zona asta de aici, îți urcă peste 99,3, 99,5, aici e zona ta relevantă și desigur mai greșesc dacă se duce sub 80.000. Dacă se duce sub 80.000, îți dai seama că bottom nu e aici și CME gap-ul se întâmplă și vorbim imediat despre asta și apoi ai zona de bear market. Unde începe bear market-ul? Că toată lumea a auzit acum topul. Bă, când toată lumea strigă topul, el nu vine de cele mai multe ori. Poate să întâmplă o dată la 10 ani când toată lumea strigă topul. Da, ați văzut pe internet acum toată lumea. Topul, vindeți, faceți, dregeți. Dați mă, la o parte aceste emoții, n-aveți nevoie de ele, rămâneți cu capul pe umeri. Momentan n-are rost să discutăm despre bear market pe BTC, ok? Până când măcar nu îl vezi sub CME gap-ul ăsta de aici, sub 76, dar eu aș zice sub 69-66. Ăsta e range în care poți să te gândești la bear sau poți să te gândești la bear în momentul când Bitcoin vine aici, face un bounce și pe bounce-ul ăsta poți să te gândești, bă, ăsta e posibil început de bear, chiar dacă ar putea duce în all-time high. Și atunci se vinde și mai mult. Dar momentan Bitcoin este în trend ascendent, face o reacumulare aici, așteaptă niște date economice ca restul pieței. Ce înseamnă asta pentru altcoin-uri? Nu înseamnă lucruri bune momentan pentru altcoin-uri, pentru că altcoin-urile au nevoie de dobânzi scăzute. Toate asset-urile de risc, Bitcoin deja intră în alte categorie, dar altcoin-urile n-au cum să performeze prea tare
mare, toate, adică acel altcoin system, până când nu vezi dobânzile mai scăzute. Eu aș zice că șansa e sub 4% să vezi acțiune pe toate aseturile de risc, nu neapărat altcoin-uri, și pe bursa americană, care momentan Magnificent 7 alea companii au mare parte din bursa americană. Dar ca să vezi o distribuire, trebuie să vezi în primul rând dobânzi mai scăzute și trebuie să vezi acest quantitative tightening că se oprește, adică banii să nu se scoată atât de puternic din economie, ci poate la un moment dat chiar să reintroducă, dar în prima fază trebuie un pic să echilibrezi, măcar să oprești scoaterea banilor din economie, ok? Bun, vedem martie-aprilie, acolo se joacă pentru altcoin-uri, martie-aprilie, mai, acolo e joaca. Între timp ai ianuarie, zona de tranziție, de rebalansare, ai februarie, la fel probabil zona de rebalansare, vedem ce date economice mai vin, iar apoi martie-aprilie, mai, unde o să avem și din nou FOMC, acolo din nou se joacă din punct de vedere al altcoin-urilor pentru performanțe mai puternice. Asta nu înseamnă că Ethereum nu poate să performeze de aici, dar celelalte altcoin-uri mai mici, să zicem așa, mai greu, deoarece au nevoie de un cadru un pic mai favorabil, pe care nu l-am avut în ultimii 3 ani, din 2021, de când dobânda era la 0. De atunci n-am mai avut cadrul ăla economic foarte, foarte prielnic. Acum, e și teoria că în prima fază ai un crash și forțezi, de fapt, pe Jerome printr-un crash. Adică poate dacă lui Trump nu-i merge, zice, bă, nu merge, ce facem? Păi venim cu idei de astea năstrușnice, că luăm nu știu ce teritoriu, că intrăm peste nu știu ce țară, că nu știu ce, și forțăm o recesiune pentru a-l forța pe Jerome să ducă dobânda în jos, chiar dacă dolarul ar urca la cer, adică prin aceste declarații pe care le face dolarul american urcă, îți dai seama, nu? Și incertitudinea urcă și mai tare și forțezi o recesiune. Forțezi un crash, poate nu o recesiune, un crash, forțezi un crash în prima fază, similar cu ce ai văzut în 2020 sau aproape de 2020, un crash în incertitudine mare, un black swan un pic mai mare, scazi dobânzile la 0 și de-abia atunci îți începe ultima parte de raliu macroeconomic din crashul respectiv, care ar putea duce până în 2026 la final. E și asta o teorie, momentan nu o cred, vreau să văd mai multe date economice, dar dacă vine în felul ăla crash-ul acum, prematur din punctul meu de vedere crash-ul, ar putea fi o oportunitate din nou și atunci ai putea să vezi un scenariu în care banii se reintroduc prin printare în economie și atunci lucrurile ar fi similare, bula s-ar face și mai mare pentru 2026-2027. Vedem, suntem aici să analizăm. Nu cred că lucrurile se vor opri fără un raliu impresionant în mandatul lui Trump. Adică mandatul lui Trump prevăd un raliu impresionant mai devreme sau mai târziu sau într-un fel sau altul. Acum vedem cum îl forțează pe Jerome să ducă aceste dobânzi mai jos, că asta e de fapt teoria. Fără asta n-ai cum să duci piețele mai sus decât sunt în momentul de față, deoarece e prea sus dobânda, împrumuturile se fac la dobânzi foarte, foarte mari, datoria SUA care e 31 de trilioane mare cu 4,5 dobândă în momentul de față și cu dolarul unde e în momentul de față, deci greu. Adică trebuie să ai un recul din punctul ăsta de vedere a scădea aceste zone. Bun. Bun, vine când nu ne așteptăm. Topul, da, de obicei, dacă iei celelalte topuri pe care le-am avut, fie pe bursă, fie pe Bitcoin, cum vine de obicei? Nu vine când toată lumea îl strigă și toată lumea e panicată. Nu vine atunci topul de obicei. Topul vine când toată lumea este veselă și bucuroasă. Dacă toată lumea e veselă și bucuroasă și zice, ok, facem, dregem, am făcut nu știu câți bani, atunci de obicei, dacă e istoria, atunci vin topurile, deoarece ele vin pe nepusă masă, nu vin așteptate. Acum există probabilitatea să fie topul aici, pentru orice există, dar e mică în momentul ăsta ca topul să fie aici, venind Trump, venind toată administrația, venind toate astea. Foarte complicat să zici că e aici. Desigur poți să fii contrarian, mai sunt și eu de multe ori, am fost și în 2021, dar în 2021 am avut și cu ce să fiu contrarian când am vândut 70% când toată lumea era bullish, pentru că atunci toată lumea era bullish și toată lumea s-a așteptat să meargă la cer, să ducă, să facă să... Acum nu, pe prima corecție pe care Bitcoin a avut-o din 107.000 în 93.000, deja în 2 zile toată lumea și-a schimbat opinia direct, adică doar 2 zile. Nu așa, adică când vine crash-ul, lumea trebuie să fie super pozitivă în continuare, adică toată trebuie să fie super pozitivă, că da, facem, ai văzut crash. Nu e așa, adică nu văd sentimentul ăsta, sentimentul îl văd invers de fapt, lumea se panichează, PTSD, vindem, mai primit și mesaje, că am vândut, bine că am vândut acum. Nu așa vine topul de obicei, dar vedem.
Bun. We need more data, sir. Da, așa pare, dar săptămâna viitoare more data. Săptămâna viitoare la inflație. Ar putea fi punctul, cum am zis aici, de inflexiune pe această zonă, în care am putea vedea zona de formațiune de bottom aici pentru BTC și un ultim crash. Acum, Bitcoin nu face nimic diferit momentan, nu e nimic de panică aici pentru BTC până când nu-ți atinge din nou 55 EMA pe weekly. Adică dacă ne uităm la weekly aici și punem EMA-urile în materie de BTC, și ne uităm rapid, până când nu se retestează din nou range-ul ăsta încă o dată, atunci te poți gândi, bă, ceva structural nu este extraordinar aici pentru BTC. Doar ce dacă ăsta e un raliu macro, n-are voie să mai testeze regiunea asta. Deja ți-a dat aici un retest după ce ți-a stat 7 luni. Aici pot să înțeleg de ce. Pentru că aici a stat 7 luni. Aici pot să înțeleg, da? Nu e ca aici când ai venit și ai testat regiunea asta după ce n-ai testat-o deloc. Adică ai avut în 2021 ai niciun test și buf, direct. Aici a stat 7 luni, 8 luni lateral până când ai retestat range-ul ăsta de mai multe ori. Aici, dacă vii direct și retestezi regiunea asta, atunci înseamnă că banii ies și ies rapid. Și da, probabil vom mai vedea un bounce din 55 EMA, dar probabil bounce-ul ăla va fi de vândut, în niciun caz de a fi euforic pe el. E și teoria că mulți poate să așteaptă dacă Bitcoin vine aici în 70.000, 68.000, din bounce-ul ăla să vezi altcoin season sau din ăsta. Acum, istoria ți arată altfel. Aici în materie de Bitcoin îți arată că da, ar trebui să vezi zona asta de aici. De ce? Păi ar trebui să vezi și un fel de redistribuție un pic din Bitcoin în altcoinuri aici în regiunea asta, cum ai văzut și în trecut dacă ne uităm. Când a început altcoin season-ul aici? Păi n-a început odată ce Bitcoin a urcat peste all-time high, asta ca să știți, adică în regiunea asta dacă ne uităm în 2021 aici. N-a început aici când Bitcoin a spart all-time high, nici măcar aici, după ce Bitcoin era undeva la 41.000, nu era altcoin season deloc. Aici a început. În 2021 aici a început, după ce ai avut această mare corecție de 30%, care în bull market-uri corecțiile sunt normale de 30% pentru BTC și imediat măsurăm cât ar fi 30% din topul ăsta de aici pe care îl avem, dar din zona asta putem să vedem pe daily. Avem ți-a testat 55 EMA, din urcarea asta, aici a început altcoin season-ul, de aici, din această corecție de 30% din ianuarie 2021 aici, nu imediat după ce Bitcoin a urcat peste all-time high, ți-a făcut o urcare peste all-time high dublă, adică ți-a dublat aici, vezi, 40.000 ți-a dublat all-time high, avem a făcut aici și aici a început altcoin season-ul de-abia, aici și aici a continuat până în mai, și asta a fost zona de altcoin season major și apoi s-a terminat ciclu, n-a fost la începutul raliului, n-a fost la mijlocul raliului, a fost prefinal de raliu, se poate observa, asta a fost zona, dar de aici a început, aici a continuat, aici a fost mania maximă undeva în aprilie 2021 și apoi s-a dus, ok? Atât pentru BTC. Acum, dacă e să extrapolăm, Bitcoin n-ar trebui să vină să testeze regiunea de 77.000, doar ce acolo e CME gap-ul, cu toate că dacă luăm de aici 30% din 108.000 și punem un minus 30%, te aduce în 74, 75. Nu zic, dacă chiar vine și retestează CME gap-ul, tot nu sunt bearish pe Bitcoin. În momentul în care vine de avea aici, atunci pot să încep să fiu bearish pe Bitcoin, dar și aici va veni un bounce mare, ok? Dar aici înseamnă că ceva structural este greșit dacă îți retestează 66.000, 65.000 pentru BTC. Ceva structural este greșit aici pentru BTC. Da, vei avea un raliu mare după corecția asta de aici, dar raliul ăla probabil e de acasă, adio. Deoarece odată ce vei veni din 66.000 înapoi în all-time high, toată lumea va zice ok și ceva merge mai sus și probabil vom merge, nu știu, 115, 117, 120 și apoi să termină ciclul cu toată lumea care strigă 200.000 pentru BTC, care din nou cred că nu se va întâmpla în ciclul ăsta de piață aici, 200.000 și mențin asta. Acum vedem. Dar mențin că nu se va întâmpla zona de 200.000, posibil topul să fie prin zonele astea pe aici, mai decât zona de 200.000 plus pentru Bitcoin, aia e probabilitatea. Bun. Deci asta e propunerea momentan pentru BTC. Ai volume de sell aici cât de cât, încă menținem regiunea de 91.000 cu Q cu VAI, range-ul ăsta testat și în noiembrie 2024. Aici îl menținem cu Q cu VAI 91.000, dar probabilitatea în continuare să vezi testate regiunea asta de aici. Pot să greșesc? Da, am zis care sunt zonele de greșeală, zicem așa, în care lucrurile nu se întâmplă cum cred eu, zona asta superioară, odată ce urca peste ea destul de bine, dar vrei să vezi și candela asta. Candela asta e foarte importantă mergând înainte, pe care ai văzut-o aici pe 7 ianuarie, ok? Asta e foarte importantă de aici. Avem nivelul de 102.000 cu candela asta, zona asta de aici, desigur cumulată și cu 99.000, 99.800 e foarte important, dar nu vrei să vezi un minim sub regiunea
regiunea asta, adică ai putea încerca un bounce, cum îl vezi aici la mine pe grafic ulterior, în nivelul ăsta, să faci un minim în urcare, un minim în scădere sau de fapt nu, un maxim în scădere. Asta sunt maxime, un maxim în scădere aici, în regiunea asta și apoi să continui spre nivelurile astea de jos. Da, asta oricum asta era analiza pe care am făcut-o de aici, mă așteptam la retest în zona asta. Bun, mai e și 100 EMA aici de care am mai vorbit și în live-urile precedente, mai ales în ultimul, da, și în ultimele. De obicei Bitcoin are tentative de a testa 100 EMA, după cum se poate observa aici, până când face bottom-ul. Deci da, acum acest 100 EMA pe daily în câteva zile va veni în 88.000. Poate să fie 88.000, poate să fie, rămâne de văzut unde va veni, când va veni acea corecție. Din punctul meu de vedere, cu cât mai repede, cu atât mai bine, cu atât mai bine pentru BTC să închidă din aceste zone, să închide week-ul ăsta, să închide lucrurile unfinished business pe care le-a avut aici. Bun, hai să vedem cum arată monthly momentan și apoi mergem și la alte piețe. Mai sunt 30 de minute până la deschiderea bursei aici. Așa arată monthly momentan. Momentan incertitudine asta ți arată. Mai băgăm niște ghimbiri. E excelent ăsta. Excelent. În lumea, cum te ții Daniel să ai așa energie? Ba, ghimbiri de asta. Asta e mild totuși. Îl găsiți la Spar dacă sunteți în Olanda. Au foarte bune astea. Mișto, dar cred că le găsiți și online. Foarte bune. Bun. Mai departe. Spuneți nu la droguri, spuneți da la ghimbir. Bun, mai departe. N-am apă azi, am uitat să-mi iau și apă. Bun. Te uiți puțin și pe ETH, da, ajungem și acolo. Răbdare. Deci monthly-ul pe BTC. Am să observăm aici 102.000, range momentan, nimic, momentan range. E de panică, nu e panică, nu știu cum lumea se panichează cu picăm la 93.000, n-ai momentan de ce. Lumea zice, nu mai vine altcoin season, dar altcoin season vine de obicei spre final de ciclu, în niciun caz, după cum am observat în trecut, în niciun caz spre mijlocul lui sau spre începutul ciclului. Spre final de ciclu. Trebuie să ne ajute și economia, trebuie să ne ajute și Jerome, trebuie să ne ajute și Trump să-l forțeze pe Jerome să taie dobânzile alea, că n-ai cum în materie de risc cu dobânzile astea, aici trebuie neapărat. Momentan economia nu-l forțează pe Jerome, zice Jerome vine, păi avem șomajul la 4,1, ce tăiem, nu tăiem. N-are rost, dacă inflația mai urcă, poate se gândește la urca, dar nu cred că se va întâmpla asta în niciun caz, că îl dă afară. Bun. Fără dobândă mică nu vine retail-ul cu împrumut să cumpere cripto la tot. Da, ne trebuie dobândă mai mică. Mai mică, nu trebuie să fie 0 ca în 2021. Bă, dar ne trebuie și nouă sub 3 dobânda. Hai, sub 4, dar hai sub 3 ar fi bună, dar măcar sub 4 să o vedem în primă fază. Să vedem 4, 3,5, 3 și atunci, da, lucrurile încep să se miște ușor pe ele. Bun, oscilatorii ce zic? Bun, oscilatorii zic că mai avem până la bottom aici pentru Bitcoin și au confirmat și în live-ul precedent. Astea, un pic de bounce aici, dar nu știu, dublu subsol aici pe RSI nu mi se pare, adică nici nu mi se pare relevant de analizat în felul ăsta. RSI-ul cu dublu subsol aici, în range-ul ăsta de obicei, are tendința să coboare măcar până aici, până în 34-29 pentru bottom. Toate drumurile duc ai mai avea măcar o zonă de a încerca un pic zona asta și ar fi normală pentru că aici lumea va deveni și mai bearish în zona asta și asta vrei. Păi n-ar fi Bitcoin dacă n-ar face asta. De ce să fie ușor? Adică n-ar fi, deci nu trebuie să fie ușor. Ce aici a fost ușor? N-a fost. Bam, bram, bam, bram, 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 bam, buf. N-a fost ușor. Aici ce? Aici a fost ușor? Ia uite. Bam. Aici în 44.000 spuneai întrebări de viață. Mai crește, ne întoarcem la 20, 15. Bum. A testat de 15.000 de ore zona asta. Wyckoff frumos aici. Fake out sub nivelul ăsta și buf, mai departe. Așa senzația, gata domnule, mergem, ne ducem 30 plus. Apa, s-a pus șorții aici, s-a dus naiba mai departe. Nu mai a lichidat pe toți, nu? Trebuie să dea senzația, trebuie să stea într-un range, trebuie să se poziționeze urșii, taurii pentru a putea avea și el niște volum de lichiditate. Bun. Aici același lucru, vezi? N-a fost ușor nici aici. Dacă observi, odată ce a spart 21.000, te-ai dus în 30. Așa toată lumea era bearish. Noi eram bullish aici, dacă țineți minte. Toată lumea bearish, mergem, facem, dregem. 15.000, 13.000, 2.000.
Același lucru, dublu top, merge mai jos. A venit, le-a dat apă la moară, le-a dat, păi cum să nu le dea? A venit aici odată 24.000 sau sunt 31, le-a dat încă un week aici sub zona asta, i-a panicat pe toți 24.000, a făcut bounce, am zis gata, ăsta e, 27.000, mergem la cer, apoi ce s-a întâmplat? A venit, s-a dus înapoi în 24 și de-abia apoi. Adică, bă, nu e Bitcoin, n-ar fi Bitcoin dacă n-ar face lucrurile grele, adică n-are cum, uite aici, la fel, bam, s-a dus 23, s-a dus 24, ți-a pierdut suportul similar, bam, fake out sub nivelul ăsta de aici 19.000, buf, 30 imediat după. Adică n-ar fi Bitcoin să nu facă vreo manevră de genul ăsta, să fie prea ușor aici, să mergi de aici direct. Adică, n-ar fi el. De asta zic, e posibil să spargă nivelul ăsta de suport de la 91.000, să meargă în 87, să meargă în 85, și știe, poate, depinde ce se mai întâmplă până economie, să face un week aici, în zona asta, îți pui întrebări despre viață, mai vomiți de 3 ori pe tastatură, mai iei cu lingura, mai bagi înapoi, mai vomiți odată și tot așa, până când iarăși. Bun. Cam asta pentru BTC. Dominanța. Ai văzut ce face dominanța? E 58%. Stăm foarte sus. Probabil va încerca să retesteze nivelul 58. Acum dominanța pare că arată un pic bullish, deoarece Bitcoin a urcat un pic. Ce ți arată? Ți arată că cine știe, Bitcoin poate, așa cu chiu, cu vai, va încerca încă o dată nivelul ăsta de 97-98. Da, vedem. Aici, deoarece dominanța ți arată bullish. De obicei când dominanța e bullish, Bitcoin urcă. Aici, dacă nu te pe patron, la fel, același lucru, 58%. Dar poate urcă pentru că dobânzile rămân jos. Rămân jos aici dobânzile și piața aproximează că Jerome a greșit-o. A greșit-o cu tăierea. Bun. Acum vedem cum se joacă. UST.D, mergem și la alte piețe. Hop. Aveți butonul de like aici, domnilor, doamnelor, domnișoarelor. Vă respect pe toți. Bun. Aveți butonul de like aici. Aici aveți toate linkurile în descriere de la Patreon, îl aveți aici, live trading, portofolii, cripto, acțiuni, cadouri, puteți da pe membership, aveți Danice.ro shop, aveți XFI, Crypto Exchange românesc, aveți mega discount la NordVPN, 72% pe NordVPN aveți aici, vă puteți cumva suci după o lună dacă nu vă place, acțiuni aveți pe eToro aici, reducere la CryptoX pe 2025 martie, ne vedem, Danieliță 50, codul ăsta aveți 50% reducere, legere, trezoare, le aveți pe toate aici în descriere, ok? Aveți tot butonul de like, vedem câte s-au strâns și mergem mai departe, mergem la USDT și mergem și la bursă când se deschide. Mamă, 666 de like-uri, e cum e, 666 de like-uri, nu e ce trebuie, bun. Am avut 3 ani de scăderi totuși, bursa americană a avut și 10, adică și 7. Nu e neapărat că dacă ai 3 ani de scăderi, nu mai e încă 1, adică nu e ca la ruletă. Poți să ai, dar totuși altcoinurile sunt stabile momentan, adică nu e să zici că mamă, ai, nu știu, încă 90% core. Sunt stabile, reacumulează, dar au nevoie de un cadru cât de cât relevant economic ca să poți să-ți aibă performanța relevantă pe care o vrei. Și da, nu poți să bagi toți în altcoinuri, adică dacă bagi tot în altcoinuri, ce faci? Dacă ele nu performează, ce faci? Asta e bine să ai și Bitcoin și ETH și ceva Solana și alte algoritmi mai mari în afară de cele mai mici. Adică să ai cumva o împărțire cât de cât decentă, dar nici o împărțire prea mare. Adică să ai ori 15 miliarde de altcoinuri combinate cu Bitcoin. Nu, să ai un portofoliu bine structurat și păi ești ok. Adică ești ok și poți să duci ce-ți face piața. De obicei piața ce vrea ea să facă? Să se joace cu tine. Dom'le, face, scade, crash, urcare, FOMO, frică. O să-ți facă asta în următorii 10 ani de acum încolo. De fiecare dată, dacă tu nu știi să o drămuiești și cum să-ți reechilibrezi portofoliul și cum să gândești ca să fii ok, n-ai cum să scoți bani din aceste piețe. E greu. Bun. Dar și niște bilete Moca la Crypto Expo am dat. Știu câte, 30, 20, cred că. Au fost giveaway de Crăciun pe Discord. Dacă nu sunteți pe Discord, aveți linkul mai jos pe Discord. Bun, se țin bine alți. Da, se țin bine, dar cadrul încă nu e ăla pentru alți, știi? Ar putea veni din corecția aia pe Bitcoin o mutare? Da, numai dacă în martie, aprilie, mai vom vedea altă structură. Vom vedea altă structură a economiei. Adică vom vedea dobânzile că în sfârșit pică. Vom vedea inflația că e stabilă, vom vedea șomajul că urcă cât de cât. Asta trebuie să le vedem pentru a zice da, e momentul pentru risc, intrăm în ultima etapă. We are in the end game, fix așa o să numim, în momentul când se întâmplă, we are in the end game, știi cum e, o singură șansă. Doctor Strange, intrăm în end game în momentul ăla, în momentul în care
intrăm în zona de risc, este endgame-ul, nu este începutul, este finalul. Bun, mai departe. Dacă am curat alți doar din top 100, ce șanse să facă un 5x? Depinde de prețurile medii pe care le ai. Prețurile medii sunt foarte importante. Dacă tu iei o monedă care e $20 și apoi se duce la 5 și tu ai prețul mediu la 20, cum să faci 5x? N-ai cum. Dacă scazi prețul mediu la 7, la 9, la 10, poți face 3x în zona aia. Deci prețul mediu e important, de asta nu e bine să bagi tot odată. Că pe urmă nu mai ai bani de scăzut prețurile medii la cele monede. Bun, ce mai avem aici? Mai avem ceva? Haideți cum like, m-aș la $50 în 20 de ani. Bun. 100 puncte, da, deci aici eram. 100 puncte pe 1 hour. 4,3. Roller coasterul se întoarce, nu pleacă niciodată. E ca în matrice. Bun, 4,3 aici. Hai să oprim IMR-urile că nu avem nevoie de ele, dar ar putea veni în range-ul ăsta în care Bitcoin să stățeze regiunea de jos. Dar cam atât. La macro nu. Dacă te privești la macro, încă ești intact aici în materie de USDT. Poate să vină în range-ul ăsta. E irelevant. Ulterior probabil va încerca nivelul ăsta atâta timp cât nu-ți reia 6,45, regiunea asta de aici superioară, adică ăsta ar putea veni chiar până aici și ar fi intact trendul, adică ar putea să facă ceva de genul ăsta, bam, ar putea veni aici și de-abia apoi ar putea face asta din range-ul ăsta. Sau ar putea să oprească aici, în 5,47, cu o urcare, cu un maxim în scădere, maxim în scădere aici, apoi mai departe. Adică trendul e prietenul tău în continuare în materie de USD.D, adică ulterior ar trebui higher, baby, higher, adică mai sus. Mai sus. Bun, ETH, hai să ne uităm la Ether. Bun, Ether simplu, rămâne aceeași analiză ca data trecută, nimic altceva, aceeași analiză, aceleași lucruri. Momentan aici a făcut un bounce de aici, nu pare un bounce relevant, 3200. Era normal să-l facă, apoi mai ai un nivel intermediar micuț aici în 3000, dar nu cred că o să fie ăla major. Cel major e aici, am mai vorbit, 2833-2700. Prețul mediu meu, nu știu, 1400 în zona asta de aici de jos. Dacă cumpăr aici și îl măresc, aș vrea să-l măresc, poate da. Rămâne de văzut aici, undeva la 2800-2700, că e și important să nu mărești prețurile medii dacă ai intrări bune. Dacă ai intrări bune, de exemplu, aici, pe ETH sau pe altfel în general, uite-te la prețurile medii al portofoliului și zici, bă, vreau să-l măresc sau nu. Dacă ele sunt prea sus, atunci da, trebuie să cumperi să le micșorezi. Dacă ai prețuri bune, vrei, nu neapărat, vrei să ai răbdare. Odată ce ai preț bun, mediu, doar răbdarea e cea care te va ajuta foarte, foarte bine pe termen lung. Că dacă tu ai un preț mediu 1400 și apoi cumperi aici 3000-2500, îți crești prețul mediu, nu? Undeva pe aici. Urmă când se întoarce pe aici îți pui întrebări despre viață. Doamne, ce fac mai departe? Nu zic că nu se poate, dar trebuie să mai și cașcaval odată ce pierde zona asta, se întoarce pe aici, să cumpere mai departe și încredere. Încredere că ETH va performa aici. Bun. Bun, zice cineva, salut, pe Discord sunt 3 servere cu Daniel Lință, tu ești pe toate? Nu! Nu, îți dai seama că nu. Eu sunt doar pe cel oficial pe care îl găsești dacă te uiți Alex Rareș. Îl găsești în descrierea acestui video. Este un singur server. Stai să-i răspund aici că iar și-a lumea scam. Bine, nu pot să opresc toate scamurile, e foarte complicat. Dar pe astea pe care le văd încerc. Îți dai seama să evit. Nu mai, sunt scammer peste tot, n-ai ce să le mai faci, în comentarii, peste tot. Uite, mi-am uitat nu știu ce cuvinte, nu dați-le bani direct, dacă vă bagă cineva în seamă cu numele meu, 99,9% nu sunt eu persoana respectivă, ok? Asta ca să înțeleagă. Imediat. Nu știu la ce postare a comentat domnul pe Patreon. O să mă uit mai târziu. Sper că se uită la live. Bun, BTC pompează. Aici 94,2. Da, bine, ar putea avea o mutare aici, dar e prea devreme. Vedem bursa cum reacționează aici. Bursa cum reacționează. Depinde ce înțelege bursa din asta. Deschidem aici bursa împreună. Deschidem bursa americană împreună și o să facem un pic tranziția și la ceva analize pe bursă. Bun, ai avut aici mișcare. Acum ai avut mișcarea în jos așteptată era mai jos, gen spre zona asta de aici. Adică așteptarea era aici. La așteptarea noastră cât a venit? A venit în minus.
2,58, așteptarea era undeva mai jos, gen 5, gen 4, asta era așteptarea pentru mutarea asta de aici, pentru BTC, nu neapărat sub 90.000, ok? Nu neapărat sub 90.000, pentru că, de fapt, mutarea reală sub 90.000 o aștept săptămâna viitoare. Bun, și aici pare că urcă BTC în momentul de față, e ok. E ok. Vedem dacă poate să mai retesteze o dată nivelul ăsta de aici la un moment dat și oricum e prea devreme să tragem concluzia până când nu se deschide bursa americană. Hai să vedem între timp ce se întâmplă aici cu Bubbles. Ne uităm un pic pe Bubbles. Ia să vedem. Bun, SUI în continuare bine. 4,92 a fost chiar 5 mai devreme. Ce performează va continua să performeze. Nu am mai vândut din SUI. O să mai vând când urcă peste 6. Asta e destul de clar. Bun, e bine că Alex să uită, mi-am dat seama că e ceva neregulă că îmi promitea avioane. Exact, deci nu există decât un singur server de Discord, eu le-am făcut plângerea asta, n-ai cum să-i oprești pe ăștia, le dau jos un server, azi vine cu un alt server mâine, adică n-am ce să le fac, sunt sute, adică n-am cum, sunt automatizate, sunt făcute, nu puneți botul așa ceva, ok? Dacă vin eu să vă zic, intrați nu știu unde, nu vă dau mesaje în privat, nu vă dau, pur și simplu. Bun. Mai departe. Deci avem SUI aici pe urcare, BSV-ul, avem Hype în sfârșit, Hyperliquid, că pare că urcă 2067 aici, avem iOS, avem aici pe Z, să listează pe Binance să vedem ceva, aici pe Z sau AEXBT, cred că AEXBT s-a listat 1.51. Da, asta mi se într-o zonă mai interesantă, sunt cu ochii pe ele, aș vrea totuși o corecție un pic mai mare, gen la asta aș vrea undeva în zona de 1, dacă ar fi. În zona de 1, probabil, aș vrea o poziție în portofoliu de risc. Pengu să țină în continuare bine 3.3 aici, decent, atât de mic rămâne peste 3 cenți. Am ceva Pengu farmat. Cele farmate nu le pun în portofoliu, că n-are rost, dar am farmat o groază. Printre care și Pengu, pe care n-am vândut nimic din ce am farmat în Pengu, deoarece cred că se duce mai sus. APT-ul 4,8, 9 dolari aici pentru APT. Probabil APT nu și-a spus ultimul cuvânt, cu toate că vin niște deblocări aici pentru el. IOTA pe urcare, Virtuals aici 3, momentan nu mă ating prea sus, v-am zis când era 4, cum să mă ating eu de ăsta la nivelul ăsta, în niciun caz, a urcat foarte, foarte tare, era foarte, foarte sus. Aici, probabil zona de 2 sau spre 2 ar fi interesantă aici, sau sub 2 ar fi interesantă ca nivel de risc aici. Bun, Atom 3,1 pe urcare, ține un 6,2, e bine aici media spre 6,2, 6,5 în materie de Atom. Nu pot să mă plâng la Atom, în trecut mi-a adus foarte multe airdrop-uri, printre care Știa și altele care și-a scos foarte, foarte mulți bani, cu toate că a rămas la același nivel de vreo 2 ani jumate, 3. Nu nici fel de problemă. Și-a scos banii pe alte zone. Fetch, aici 1,31, din nou decent, dacă ține $1, poate să reacumuleze, mai mă interesează numai sub în zona de $1, deoarece media la 50 de cenți. Aș putea să cumpăr Fetch aici. SUI nu-ți pe cumpăra, sunt pe vânzare, am media la 0,7. N-are rost, am și vândut deja o parte din el, n-are rost să mă gândesc să iau SUI înapoi, nu mă interesează. Mă interesează să vând. Bun, Link aici ar mai interesa, dacă s-ar fi dus un pic mai jos, vedem dacă dă Bitcoin posibilitatea mai jos în săptămâna viitoare sau în săptămâna viitoare. Link mă interesează, 15, 14, ar fi interesant pentru a adăuga la Link, chiar dacă am media un pic mai jos. Aș vrea să o cresc, e ok, aș putea să o cresc, nu că aș vrea, aș putea să o cresc. Teta trebuie să ține $2, reacumulează 2, bine, a venit și cu un nou roadmap destul de bun, acum vedem ce se întâmplă mai departe cu Teta, zic că mai are aici de adăugat ceva, momentan nu ești în altcoin season, deci asta e bine, momentan măcar să deține $2 în ne-altcoin season. Bun, mai departe, 101.200, vine airdrop pe Pengu, am auzit ceva, da, eu îl dețin, cred că l-am pe Binance, dar nu l-am pus pe portofel. Dacă îl puneam pe portofel, poate intram și eu într-un airdrop, dar cred că trebuie să faci ceva pentru airdrop-ul ăla. Parcă din câte știu. Ia să vedem. Julie Su, the acting US Labor Secretary, tells Bloomberg Television that Biden is the only president who has positive job growth every month. Păi au manipulat datele, mă, că Biden e singurul președinte care în fiecare lună avea joburile pozitive. Păi au manipulat datele de le-au luat naiba, îți dai seama, nu? Cel puțin așa cred. Eu cred că o să avem o urcare masivă la un moment dat pe unemployment rate, deoarece n-are cum să fie. Da, XBT cred că se listează pe Binance sau ceva 0.53. Încă un pic sus, m-ar interesa dacă cumva se listează pe Binance să găsească un dump spre 0.3 ar fi, sau măcar sub 0.5. ZK în continuare bine, am răbdare, prețul mediu la 11 nu mă interesează, acum răbdare, sunt pe răbdare, nimic altceva aici în materie de ZK. Dacă ZK mai îmi dă șansa înapoi spre 12 cenți, 13 cenți, probabil voi adăuga, dacă nu,
ducă-să duce la 1, vorbim atunci. La $1. Vorbim atunci pentru el, pentru ceva vânzare pe ZC în momentul ăla. Bume pe urcare, FTT un pic pe urcare, zen. Piața verde cât de cât. Piața verde aici, cu toate că Bitcoin a avut dumpul de rigoare pe mutarea de la șomaj. Acum totul depinde de inflație. Totul depinde de inflație în momentul de față, pentru că dacă inflația vine hot, atunci chiar e rău. Chiar e rău și găsim bottom. Dacă inflația nu vine hot, atunci e bine. Cu șomajul la 4,1, inflația în cădere, e perfect, soft. Mergi în soft landing, ceea ce e bine. Da, vedem ce se întâmplă cu inflația săptămâna viitoare. Bun. Deci asta, mai avem 10 minute până când se deschide bursa. CME-ul s-a updatat aici, să vedem dacă s-a updatat CME-ul dobândă. Da, 97,3, dai seama, n-are cum acum Jerome. Numai singura șansă pentru ca Jerome Powell să taie dobândă aici e ca inflația să pice, și hai să ne uităm aici la inflație. Inflația să pice, din așteptarea forecast la 9, să pice în 2,4. Ce fac pe acolo? Nici atunci nu cred că taie, sincer. Sau corul de fapt să pice sub 3. Atunci poate să gândească, dar nici atunci nu cred. Da. Și atunci AXBT, Cookie, AI16Z, da, astea să listează, dar cred că și AI16Z, cred că toate astea 3 să listează din câte am văzut pe Binance. 94,7 Moon Baby pentru BTC aici. Moon Baby. Recuperează căderea. Recuperează. De obicei, la aceste date, prima mutare nu e aia reală pe piață. Adică vezi prima mutare, buf, și apoi vezi de fapt că îți recuperează imediat și îți face mutarea inversă. De obicei. Pare că e șanră, dar prea devreme momentan să dai să ne uităm relevant aici pentru BTC. Ce părere ai de AI? Văd că se ține bine în ultima perioadă. Care AI? Tot AI sau Nvidia, ce zici? Pam pe BTC? Da, aici eram. Fix aici eram în BTC. Bun, ce ați zis aici? Ce ați votat la acest pool? Ia să ne uităm. Ați votat că exact 4,2, peste ați votat 30%, iar sub ați votat 32%. Deci 4,2 așteptați și voi, ca mine, aici, iar sub doar 32%. Felicitări celor care au zis că vedem sub 4,2 aici, 32% dintre respondenți. Bun. Ai acumulat și ceva narrative AI? Dacă da, care e favoritul tău? Nu am acumulat momentan, dar mă uit foarte atent pe agenți. Am Fetch, am avut și am Heart. În continuare am Fetch, adică am ceva macro, dar aș vrea și ceva mai micro, adică agenții. Dar agenții trebuie să mai analizez un pic și vreau să văd corecția masivă și o să mai acumulez partea de Decentralized Science, acolo voi mai acumula ceva. Bun. Nu vorbește nimeni de lansarea lui. Lansarea cui? Lansarea lui GGPT pe Binance. CGPT. Ok, dar nu știu, vă să ceva că s-au listat 3, nu mai țin aminte exact. CGPT, ok, am înțeles. E oficial CGPT, nu știu, nu văzusem asta. Bun, n-am cumpărat niciun agent AI momentan, nu am cumpărat niciun agent AI. Toate cumpărăturile pe care le fac vor fi anunțate în timp real pe Patreon și mai apoi, desigur, pe live-uri. Dar în timp real întotdeauna, ce tranzacționez, ce cumpăr, în timp real. Tot, absolut tot, de ani de zile. Bun. În Daniel deții CRO, nu dețin CRO. Nu-mi place neapărat CRO, dar posibil, având în vedere reglementările astea care vin acum, CRO se miște destul de bine, adică Crypto.com. Bun. Mai departe mai aveți aici comentarii. Fraților, de burse nu vorbește nimeni. Nvidia, cum să nu? Păi, avem răbdare că se deschide în 9 minute, fix asta am zis. Și ajungem și la bursă aici. Momentan nu e deschisă bursa. Putem să ne uităm un pic ce se întâmplă în pre-market aici, dacă vreți neapărat pe bursă. Ceva. Suntem cum ce face Coin. Coin e pe minus în pre-market, minus 1,27 aici. Dacă ne uităm și la altele, ia ce să mai vedem. Ajungem și la Nvidia imediat. Aveți răbdare. Nvidia e prea sus. Eu am intrat în Nvidia, poate nu știu, ești nou aici, dar noi de fapt care eram în dump-ul din 2022, atunci am intrat în Nvidia, când era foarte, foarte jos, nu știu, mi-a făcut peste 10x, am și început să vând din Nvidia. Acum nu mă interesează Nvidia, să cumpăr Nvidia, mă interesează să vând Nvidia, că n-are rost să cumpere acum Nvidia. Pentru ce? Bun.
Silver, QQQ, Nasdaq, aici Silverul pare că are o urcare, argintul, Germania încă stă bine chiar dacă este în recesiune, aici extrem de bine, VIX-ul a avut un mic shoot-up aici, vedem ce se întâmplă la deschidere, un pic futures-ul pe Nasdaq pe cădere, dăm să vedem aici minus 0,64, dar nimic rău, vezi? La fel, a recuperat repede și Nasdaq-ul aici, rapid, E-mini, se poate observa, de asta și Bitcoin a venit în regiunea asta și de asta a făcut bounce. Merge într-un fel momentan după burse cât de cât aici pe mutarea asta. MSTR, nu e asta, e MTTR, poate ne uităm și la MSTR, S&P-ul se va deschide, IS1 un pic pe remontat, dar și ăsta, bursa americană mini, aici pe un pic pe urcare, un pic lăguit ăsta cu 5 minute, ceva 2 minute, nu mai țin minte exact. Aurul arată bine, vorbeam și el pe Patreon în update de aur, arată printre cele mai bine momentan poziționate pentru continuare. Deja oricum ăsta a făcut dinaintea Bitcoin top-ul dacă observi aici, adică a avut corecția asta din 2700 până în 2500, aici în octombrie-noiembrie, în timp ce Bitcoin punea raliuri, ok? Și a avut acest lateral. Acum pare că termină aici reacumularea și vom vedea mai sus, adică aurul mi se pare cel mai bine poziționat momentan. Arată bine, pare că sparge nivelul ăsta aici, probabil vom vedea 2700 și ulterior probabil mult mai sus dacă ne uităm. Probabil mult mai sus cât de bine arată weekly-ul. Uite cât de bine arată weekly-ul aici pe aur. Wow! Care e următorul nivel pentru aur? Dacă ne uităm ar fi nivelul de 2948. Deci 3000 probabil va fi nivelul. Probabil 3000 va urma aici. DXY-ul de înapoi ar trebui să dea înapoi. Da, dă înapoi, ceea ce e normal după ce a avut shoot-up-ul ăsta aici, n-are ce căuta peste zona asta, n-are ce căuta aici în general, mențin ideea că va pune top un Q1 ăsta, probabil spre nivelul ăsta de aici, la fel și bonzurile similar. Tesla un pic pe corecție, unde este Nvidia, unde PLTR-ul aici un pic pe corecție, un pic mai mult, PLTR la fel, am intrat aici jos, am și început să vând din el, din PLTR. Bun, BABA pe urcare, hai să vedem Nvidia. Ce facem pre-market? Am văzut că, da, minus 2%. Păi, nu știu, a venit ceva, administrația Biden ieri și nu știu ce le-a zis celor de la Nvidia sau că pune nu știu ce restricții, habar n-am și a avut dump-ul ăsta de aici. 137, momentan minus 2%, probabil va continua un pic mai jos. E deja super hot, adică, eu mai vreau să mai vând, dacă se duce aici, mai vând. Adică, uite ce s-a întâmplat cu Nvidia, să intre aici și să fii nebun, adică... Dacă n-ai un plan, nu știu, pe următorii mulți ani de zile, dar mai repede decât să intri în Nvidia, pui într-un S&P 500 decât să pui tu în Nvidia aici, nivelul ăsta, să cumperi doar Nvidia. Complication nation, the complication. Bun. Brent crude oil hits 80, ok, crește petrolul, am înțeles, ne uităm și pe commodities imediat, dacă crește petrolul și nu petrolul Ploiești, unde e zona de... Commodities. Bun, zona de commodities aici, da, avem o urcare aici pe crude oil, da, nu e zona de recesiune, urcă în felul ăsta crude oil aici, cu toate că Trump a zis că drill baby drill, deci nu știu cât va ține pumpul ăsta pe petrol aici, probabil range-urile astea, dar n-ai vrea nici să urce prea mult, adică să aibă urcări similare cu ce ai văzut aici, vezi? Urcarea aici 2020, mai avut aici corecția 2021, după ce desigur în pandemie s-a dus aproape de negativ pe futures. Asta a fost negativ pe futures, asta sunt $10 aici, pornată destul de bună atunci. Nivelul ăla 2022 a pus un top aici în zona asta în 125, am mai avut unul în iunie 2022, aici început să dobânzile să urce rapid, pare că și petrolul vede ceva urcări, nu neapărat urcări, dar nu vede mai multe tăieri de dobândă, pare. With aici, grâu în continuare bearish, probabil va veni spre nivelul ăsta, nimic de zis de el decât bearish, iar gazul natural în continuare a făcut shoot up. Aici gazul s-a dus spre nivelul ăsta de 3,65, probabil va încerca din nou range-ul ăsta. Ar fi un pic greu să treacă peste 4 și un pic, adică probabil va încerca să închidă gap-ul ăsta de aici din 4,4, dar pe urmă mai jos. Cât ai șomaj? 4,1, sir. Bine pentru șomaj și pentru piața muncii, nasol pentru piețe în acest scenariu în momentul de față. Bun, 4 minute, o să mergem pe Bloomberg și o să ieșim imediat după ce se...
O să ieșim imediat după ce se deschid, nu închid bursele. Tata, o vedem că urcă aici, Casper urcă aici, am ceva în portofoliu de risc, am media undeva până în zona asta, vedem dacă vine înapoi. Tadau pare că încearcă din răsputeri un bottom aici. Sui în continuare destul de bine, următorul target 6 plus pentru el, ZK în continuare destul de bine aici atât timp cât ține 15, probabil reacumulare în range-urile de low, altceva nu cred că e relevant momentan. Aici Arbitrum, dacă vine mai jos probabil voi mai acumula ceva. Etena ține momentan nivelul ăsta, probabil și Etena un 66-65 n-ar fi șocant, dar atât timp cât ține nivelul ăsta ok. O Teta atât timp cât ține 2 ok, dar probabil va încerca din nou un pic sub 2. Încearcă aici o reacumulare din nou. Teta Solana probabil un pic mai jos, mai are un pic de închis aici, dacă mergem pe EMA-uri, pe daily, mai un pic de 200, dar sub 172 văd suport aici la Solana, deci un bounce mai mare probabil din 172. Bun. 2 minute, mergem pe Bloomberg, vedem ce zic și cei de pe Bloomberg. Like-ul găsiți aici, îl ducem la 1000, îl ducem, zic eu, până când se închide. Dacă apăsați, îl ducem, dacă nu, nu. Bun. YouTube, mergem pe YouTube și mergem pe Bloomberg să vedem, se deschide cazinoul. Să deschide cazinoul, dacă mergem pe Bloomberg Live. Îl deschidem împreună cazinoul. Așteptăm aici să deschidă. Cum se deschide, cum vă arăt. Bun. ChatGPT a pompat 70% azi. Da, ci că am auzit că se listează undeva, ci că Binance ar trebui, pare. Oricum știu că căzuse destul de mult. Bun, am intrat pe Nvidia la 144. Sus, vorbești. Ce vorbești, domnul? De ce ai intrat la 144 pe Nvidia? Adică care crezi că e? Nvidia e ca o companie de 3 trilioane. Nu zic că nu poate să facă 300-500 în următorii ani de zile. Ar putea să facă. Dar e 3 trilioane. Ce înseamnă să dubleze 3 trilioane? Greu să dubleze 3 trilioane, dar abia a ajuns la 3 trilioane. De la 1 la 3 mai ușor, dar la 3 la 6 mai greu. Adică dacă intri în Nvidia trebuie să intri pe ceva ani de zile. Asta zic Nvidia și să acumulezi pe dumpuri care vor fi inevitabile în materie de Nvidia. Dar să bagi de $1000 sau toți banii pe care i-ai pe Nvidia la 144 să te rogi la stele, ca și cum bagi la Bitcoin la 100.000 și te rogi la stele, să duci în 200. Asta zic. Bun. Asta zic. Cine e margin call ăsta și de ce mă sună? Nu e bine pe margin call. Pe margin call nu e bine niciodată. Eu n-am mai luat margin call de ani de zile. Pentru că am stop loss-uri. Ce asta? Margin call, lichidări. Ce lichidări, tată? Dacă știi ce faci, n-ai cum să ai lichidări. Bun. N-am ajuns încă. Bagă ăștia muzică până când deschid piețele. Hai, deschideți piața! Deschideți cazinoul că e foame mare. E foame mare. Unde e? Unde e cazinou? Gata. Today in the equity markets, 20 Toată seconds lumea to pe go chat. until the start 10, of trading. 9, This is Bloomberg 8. Open Interest. You can see the drops not quite as bad as they were right after the non-farm payrolls print. We had 1% plus drops on S&P futures. Now we're only down about 2/3 of 1%. NASDAQ futures down more, about 0.8 of 1%. Russell futures, they really need a cut. And so Russell 2000 futures are down a lot more. In terms of what's going on the stock exchange, God's luck, we deliver, ringing the opening bell. I think it's an appropriate time for that as we see the tragedy continuing in Los Angeles with those fires burning 10,000 structures, creating $20 billion in insurable damage. Antares Technologies down at the NASDAQ as they list on the tech-heavy index. I think they have another listing, but they're moving over to the NASDAQ. In terms of the major averages, after we got that blowout, good news for the economy print on non-farm payrolls, Katie, adding 256,000 jobs. You really saw futures drop, and what are we looking at in the live trade? Ar fi interesant unde s-au adăugat, dar n-avem timp. Poate ne uităm în live-ul viitor. Iar guvernamentale au fost? That's off the worst levels of the pre-market session, but still red on the screen. We're set up for a second consecutive week of losses when it comes to your big benchmark. Similar story if you take a look at the NASDAQ 100 down 0.9%. I want to highlight the small caps, the Russell 2000. I always highlight the small caps, but particularly today because, Matt, like you said, this is an area that
that needs a cut. If you take a look at 12-month forward EPS estimates for the S&P 500 for the small cap index, going in different directions right now. So we'll continue to keep an eye on that. But let's get to some M&A news, and that is in the form of Constellation Energy. The confirmation coming today that they will buy Calpine for $16 billion in cash. Calpine is America's largest generator of electricity from natural gas and geothermal sources. Bloomberg News reported this earlier in the week. Deci acum traderii se așteaptă la primul cut în noiembrie, de fapt în octombrie, cred că. În octombrie. Nicio șansă. Nicio șansă să fie primul cut în octombrie. Mult mai devreme. Și că aceeași discuție era și anul trecut, la începutul anului. Jerome, prima tăiere în noiembrie. Dar unde naiba, mă, prima tăiere în noiembrie? Că a venit mult mai devreme. Such as selling itself or breaking up the business. Walgreens Boots Alliance shares up 20%, 21% almost at the open. Executives also talking about payrolls din noiembrie, non-farm payrolls, au fost revizuite în jos de la 182, de la 194.000 la 182. Le revizuiește de fiecare dată, le-au manipulat de la luat naiba pe astea. And corporate travel, the CEO Ed Bastian expects strong demand through 2025. So, you know, there are not many places to buy a plane ticket these days. That's true. I guess Delta is just one of the few. And Ed Bastian, he's jazzed about demand, but it helps that... Atât pentru astăzi, domnilor, doar o oră și 18 minute, așa frumos. Dacă se mai întâmplă lucruri interesante, facem și duminică, ne țineți ochii duminică. Dacă nu, probabil săptămâna viitoare ne vedem la inflație. Depinde ce se întâmplă până duminică. Dacă avem mutări impresionante până duminică, facem și duminică un live. De asta e important, intrați pe Discord, dați-mi follow pe Twitter, pe Instagram, mă găsiți Real Daniel Niță, o să găsiți și acolo, dacă mergeți pe Instagram, imediat vă arăt. Vă uitați aici, o să găsiți și acolo când intru live și ce mai fac între timp și desigur în Discord, desigur și Patreonul aveți în jos, acolo postez zilnic și acolo găsiți tot ce aveți nevoie, da, găsiți aici Real Daniel Niță, mă găsiți aici, am bifa. Bun, și pe Twitter, desigur, mă găsiți, acum se numește X, mă găsiți la fel, Real Daniel Niță, și aici îmi expun gândurile mereu în timp real, despre piețe, despre politică, despre orice, le găsiți aici, deja 72.000 de persoane, din care probabil o parte sunt boți. Dar mă găsiți aici, între ăștia boți, probabil sunt și oameni reali, foarte mulți. Găsiți și aici, dați follow și la cripto aici pentru a rămâne la curent cu ce se mai întâmplă între timp. Puteți să vedeți aici partea economică, rata șomajului din SUA, toate cele. Ce s-a întâmplat la FOMC minutes, la minute. Aici calendarul economic și ce mai urmează, toate le găsiți tot aici pe cripto. Pe cripto aici, dați follow și în zona asta, găsiți aici tot ce aveți nevoie, în comunitatea asta tot ce aveți nevoie, de la partea economică, de la calendar, de la token unlocks, de la analize pe monede, orice, pe analize pe bursă, pe macro, geopolitică, orice, găsiți în comunitatea asta tot ce aveți nevoie pentru a putea avea cele mai bune decizii pe care le puteți lua, ok? Bun, cam atât. Ne auzim în următorul Stay Safu Much Love, nu uitați butonul de like.